Bună! Eu sunt Ovidiu, am văzut că faci poze. Vrei să-ți fac eu câteva poze? Stă destul de bine aici, să știi. Nu știu să fac o poză mai... Arată bine cadrul ăsta. Doamne ajută, dar nu mă ajută. Cred că am venit eu în ajutorul tău. Fotograf, exact. N-am cunoștință. De fapt, Ovidiu. Laura. Îmi pare bine. Super. Arată foarte bine. Este 2 secunde. Arată foarte bine lumina pe... Uite, poți să te uiți înapoi încolo. Îți cădea lumina foarte bine între ramuri pe față. Super. Ai niște ochi foarte frumoși. Baftă! Și mie.